consiliar, adică pe noi, câte de... O să vorbesc cu părintele vicar. Așteptați să sosească părintele vicar și o să vorbiți cu dânsul și apoi, ca să zic doar acum un examen, după ce termine, o să vorbiți și cu dânsul. Da. Părintele vicar, la noi, trebuie să sosească. Ocupați loc. Avem niște probleme în Pahia Budești. Noi am fost o comună închegată de ortodoxi. S-au evit niște catolici și au băgat proces și au câștigat o biserică de la noi. Cetățenii, nu majoritatea, nu toți au fost de acord cu procesul în instanță. Au zis oamenii că să dăm o biserică, să nu mai mergem în proces. Părintele de la Budești, Năstean, și cu câțiva consilieri au fost de acord să meargă. Ne-au plătit sute de milioane cheltuieli de judecată. O trecut aceea. După ce acum au venit circulara, să alegem Consiliul Parochial. Ne-am dus duminica la biserică, au fost oameni acolo, au zis preotul în fața altarului că trebuie să-și aleagă cetățenii consilierii parochiali. Am ieșit afară din biserică, părinții au zis și-au făcut o listă cu cine a vrut dânsul și noi n-am fost de acord. Am zis că să-și aleagă fiecare la 70 de casă, să-și aleagă un consilier, că noi avem dreptul la 12 consilieri și 2 supleari. A venit preotul cu o listă, a fost lista cu consilierii și oamenii au strigat că nu de acord. El a zis așa rămâne cum am hotărât eu, și de aici a început scandalul între oameni și preot. Preotul a zis că pe el nu ne interesează și rămâne, noi suntem nedumeriți, fiindcă o trebuie să-și aleagă budeștenii Consiliul Parochial dintre oameni, din fiecare la 70 de casă s-a servit un consilier. Preotul nu a fost de acord cu noi. Și de aici a început scandalul și am venit aici să vedem care e problema. Practic, dumneavoastră solicitați schimbarea preotului? Da. Fiindcă la noi e pericol de a se rupe satul în două, că cetățenii nu mai se portă. Cetățenii au zis, dacă preotul, avem biserici, patru, preotul nu vrea intra într-o biserică, aceia ce au luat-o catolice, cetățenii vrea, nu lasă să clopocească după mor, nu lasă să-și facă părăstașă și oamenii... Practic, ce ne mulțumește la preot? Deci, pe lângă alegerea consilierilor, acum a fost alegerea consilierilor, care trebuie aleasă decât pe noi consilieri, decât credincioși, după cum spune statutul. Părintele, probabil, din